Bună ziua, valențele mele frumoase, bine ați venit, dragii mei. Astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii octombrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în balanță. Nu uitați să vedeți video unde voi aveți, da, etalarea unde voi aveți Venus, luna sau ascendentul pentru a completa cât mai bine această etalare. Începem cu provocarea, ca întotdeauna. Să vedem care este ea, cu ce vine la pachet și cum putem ajuta. Provocarea este treiul de monede. Treiul de monede ca provocare este, hai să zicem așa, ești provocat să-ți cauți calea, vocația dacă vrei, sau ești provocat să-ți cauți talentele. Te-ai născut cu un talent, îmi vine să zic. Și nu l-ai dezvoltat în tine. Ești provocat să cauți. Pur și simplu. Trebuie să cauți ceva. Că e vorba despre acea vocație, că e vorba despre un parteneriat, trebuie să cauți să colaborezi, că e vorba să cauți să-ți cauți acele talente, că e vorba să cauți, nu știu, o colaborare unde știi că tu cauți ceva și nu știi pe unde să o iei. Ca provocare, ești provocat să cauți, dar ca sfat direct această carte vine și spune, tu intră în căutare. Nu mai sta doar să te gândești, aș căuta și eu un drum, dar nu știu care e. Nu știu care o fi. Nu. Încearcă să te concentrezi pe ce îți dorești. Dacă ai deja, nu știu, poate ai deja o afacere sau vrei să deschizi o afacere, aici e vorba că ești în căutare de colaborări. Poate că dacă afacerea ta merge într-un fel sau în altfel, într-un fel sau altul, aici provocarea este să cauți ghidare, să cauți colaborare sau să cauți colaboratori, nu știu cum se zice, nu vine în minte acum, asociați, în cazul în care vorbim despre asta, da? Inspirație, de ce nu? Caută inspirație în altă parte. Aici avem un pictor, da? Care caută, care pictează și ăștia doi, nu știu, poate te-ai pierdut pe drum și e momentul să te repui pe drumul tău. De-aia este și o carte a vocației și a talentelor noastre, treiul de monede, da? Sau o carte a colaborării, dacă te-ai pierdut pe drum în relația ta și n-ai mai colaborat, aici e momentul să începi să regăsești drumul către colaborare. Da? Despre asta e vorba. Depinde de fiecare unde simte că are nevoie să se repună pe drumul lui. Da? Hai să vedem cu ce vine la pachet această carte. Asta vrea să sară. Ia uite. 4 de cupe. Cavaler de băte, semn lucruri ciudate aici, pentru că 4 de cupe este cartea insatisfacției. Nu-mi convine, domne, ce am în viața mea. Și aici e vorba despre un fel de moftureală, îi zic eu câteodată, la 4 de cupe. Și asta simt acum la voi. 10 de bâte. Moftureală. Iarăși mi-am mai... câte au căzut foarte multe. Mi-am mai inventat un cuvânt aici. Și 5 de bâte. Interesant, la capătul cărților avem nevoie de eforturi, dragii mei, dragile mele balanțe. Aveți nevoie să vă puneți în serios aici, la treabă, da? Uite, avem un proiect la care lucrezi, dar nu ești atent la detalii. Trebuie să fii foarte atent. Pentru unii trebuie despre bani aici, sau despre vocația voastră, sau despre ceea ce voi încercați să construiți. Voi încercați aici să colaborați sau să căutați colaboratori și aici nu cred că depui toate eforturile sau nu ești foarte atent la detalii
în care are de văzut cu acel proiect. Ești în ceață, nu știi unde trebuie să te uiți, nu știi ce trebuie să vezi, e ceva ce e în ceață în tine. Același aspect poate fi și din punct de vedere al iubirii, da? Deci aici eforturile pe care tu trebuie să le depui este să ațâți din nou focul în această relație, să faci eforturile către a învia sau să faci eforturile către a ierta, de ce nu, sau să-ți ceri iertare în cazul în care aici e vorba despre lucruri din trecut care au întunecat, dacă vrei, sau au traumatizat această relație sau pe unul dintre voi. Dar aici e vorba despre a face, a fi atent, a căuta colaborare, după cum am zis, și așa mai departe. Acum, hai să o luăm pe părți, pentru că dacă nu ne bulibășim aici în mesaje. Dacă e vorba despre o colaborare profesională, domne, ești provocat să-ți cauți un asociat pentru că tu aici ești în ceață și nu mai vezi, nu mai înțelegi nimic, nu știi unde Dumnezeu să mă duc proiectul ăsta, ce să fac cu el, unde pot să găsesc colaboratori. Aici e vorba despre a căuta informații în primul și în primul rând. Există o persoană, cel puțin o persoană, care te poate ghida, îți poate arăta drumul. Există, caută acea persoană. Poate tu deja o cunoști. Cineva care are deja, poate, de ce nu, aceeași, dacă vorbim de vocație, aceeași vocație ca a ta. Nu știu, uite, sunteți pictori amândoi sau sunteți, habar n-am, e indiferent despre ce vocație vorbim, da? Contactează cu acea persoană, într-un fel sau altul, caută să ajungi la acea persoană, să ceri un sfat, pentru că îți va arăta, te va ghida, îți va arăta drumul. Dar aici, cum am simțit să spun moftureală la început, da? Tu ce vrei de fapt? Pentru că te văd aici cu curul în 7 luni, ca să fim așa români, da? Până la capăt, până în sânge, până în măduva oaselor. Tu ce vrei de fapt? Pentru că aici te văd pornit și după aia, dintr-o dată, ți se pare extraordinar de mare efortul pe care trebuie să-l faci și după aia ești în contradicție cu tine că zici, hai mă că parcă totuși îmi doresc asta, da? De-aia spun că te văd cu fundul în 7 luni, ca să fiu mai elegantă. Da. Tu ce vrei? Pentru că tu ești provocat aici să te centrezi. Centrează-te pe drumul tău, centrează-te, caută colaborarea sau caută sfatul care să te ajute să ajungi acolo pe drumul ăla. Caută să-ți pui în practică, de ce nu? Pentru că aici ai nevoie de practică și de eforturi. Pune mâna odată și fă. Monedele înseamnă concret. Caută ceva concret. Nu mai sta așa în pufăială, în dezamăgire, în habar n-am ce vreau, da? Se pare complicat. Nimic nu e ușor în viață, dragii mei, ce să zic. Mai ales când vorbim aici, când vorbim de vocație, foarte multă lume înțelege greșit cuvântul vocație. Vocație nu înseamnă să-ți fie ușor, adică e ca și cum, mi-am găsit vocația, uite, eu mi-am găsit vocația aici și eu trebuie să dau palme la funduleț, cum se zice așa, altora, ca să, într-un fel sau altul, să se trezească. Să zicem așa că mi-am găsit rolul pe planeta asta, da? Și la tine tot despre asta. Mi-am găsit rolul, dar rolul meu e unul care eu trebuie să-l accept, că e un rol în care pot să fac rău, pot să deranjez pe alții, da? Mi-l asum. Nu e ușor. Cine zice că ți-ai găsit vocația și, vai, Doamne, o să fie iarbă verde și soare pe cer sau soare în viața ta și succes nebunesc și nu, e complicat să-ți faci treaba pe pământul ăsta, treaba cu care tu ai venit înzestrat pe pământul ăsta. E foarte complicat. Ideea este
pentru tine să fie satisfăcător sau satisfăcătoare acea vocație. Nu contează că poate altora li se pare că, nu știu, le pui lucruri în cărcă. Nu vreau să fiu înțeleasă greșit. Cred că m-ați înțeles ce vreau să zic. Pentru că în momentul în care tu, indiferent de cât de greu este să ajungi pe acest drum, indiferent de câte eforturi, sacrificii, poate, trebuie să faci, indiferent câte obstacole și indiferent câtă competiție ai în jurul tău, dacă tu știi, analizează cu claritate, dacă ești sigur că tu vrei să-ți găsești vocația, du-te și caut-o. Da? Despre asta vorbim aici, că ești provocat să-ți cauți acea vocație sau talente pe care tu să le pui în acțiune ca să poți să construiești aici ceva, să construiești colaborări și așa mai departe. Da? Dar nu ai cum, decât făcând eforturi constante și continue. Vreau să rămână foarte clar. Acum e ca și cum eu mă apuc, da, am deschis canalul ăsta, am făcut 10 videouri și gata, domne, vreau să câștig 5.000 de euro pe lună. Pentru că tot despre monezi vorbim, da? Așadar, constant, eforturi constante, atenție la detalii, unde trebuie să schimb lucruri, unde trebuie să fac altcumva. Sunt multe de văzut. În cazul în care vorbim despre o colaborare pe plan amoros, aici mare atenție, pentru că dacă ești provocat să contribui, să tragi la aceeași căruță cu celălalt, indiferent ce s-a întâmplat în trecutul relației voastre, tu trebuie să participi aici, să contribui la construcția acestei echipe, da? Nu mai sta așa fără chef și ca și cum se zice, oricum nu merită să fac eforturi, că am făcut eforturi și când am făcut eforturi tot eu am ieșit aici pe lipsă, da? E un soi de egoism aici, îmi vine să zic. Nu știu dacă, nu știu dacă neapărat e vorba despre voi. Cineva aici a fost egoist, unul dintre voi a fost egoist. Dacă tu ești cel egoist, 4 de cupe spune să mai analizezi un pic atitudinea sau să-ți analizezi acțiunile. Poate hai să spunem greșeala unde nu se ajunge, domne, să se închege odată echipa asta, este că nu ești atent la detalii. Poate faci pe repede înainte, ești așa foarte, foarte, foarte vitezoman, cum s-ar zice, și le faci pe toate odată, atenție, le faci pe toate odată. Dacă ești bărbat, de exemplu, uite, în aceeași zi îi aduci flori, îi cumperi, nu știu, un parfum sau ce știu, o bijuterie, o duci la restaurant, le-ai făcut pe toate și gata. Dar după aia tot ai conflicte și tu nu mai înțelegi nimic aici și zici, ce Dumnezeu mă echipă, ce Dumnezeu mai vrea asta să mai fac eu, ce Dumnezeu că uite câte am făcut și niciodată n-a fost bine. Ia cercetează-te tu pe tine, de fapt. Ia vezi tu că poate tu, neatenția ta la detalii, face să faci toată deodată și de fapt să nu faci. Că de-aia e vorba de a fi constant. Da? Analizează-te, 4 de cupe, o carte analizei. Nu mai sta boss umflat ca și cum nu mai am chef să fac nimic. Dar fă-le cum trebuie. Nu le face ca să-i arăți celuilalt. Uite, am făcut ce mi-ai zis tu, acum ce nu-ți convine. Pentru că aici e o mare contră. Da. Așadar, ești provocat să faci o echipă, să contribui cu adevărat, fiind foarte atent la cum faci lucrurile. Îmi vine fraza în care se spune nu contează ce spui sau ce faci, ci contează cum spui sau cum faci. Da? Atenția pe detalii. Despre asta vorbim foarte tare.
E cu skepsis la voi. Ok, hai să vedem surpriza, dragii mei. Surpriza lunii octombrie pentru balanțe. Tata, 2 de spade. Surpriza este că ceva se amână, probabil, sau surpriza este că ceva nu se acceptă. Nu știu dacă e vorba despre poziția ta, că tu ești pe negație aici și spui nu, domne, nu mai vreau să văd, nu mai vreau să aud, nu mai îmi trebuie. Nu, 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 nu. Da? Nu vreau să iau o decizie, amân să accept că trebuie să fac ceva. Hai să vedem cu ce vine acompaniată. Rege de spade. 9 de spade. 10 de bâte. Da. Și 4 de spade. Foarte interesant aici. Surpriza. Surpriză, surpriză. Se repetă un scenariu în viața ta pe care tu nu-l accepti nici în ruptul capului. Ce nu accepti tu aici este, hai să spunem așa, că sunt acuzațiile unei persoane la adresa ta. Deci, dragii mei, nu am nimic cu voi, Doamne ferește. Nu știu ce se întâmplă. Nu e pentru toată lumea etalarea, nu o luați personal. Cei care știți, mai ales că e conectat aici cu prima parte a etalării, cu echipa asta, da? Eu cred că sunt conectate aceste două, n-am simțit până la voi că sunt conectate între ele etalările. Cei care vă regăsiți într-o situație care se repetă, într-o situație care pentru tine nu ai acceptat-o nici în ruptul capului și nu vei accepta vreodată părerea sau acuzațiile unei persoane la adresa ta. Pentru unii dintre voi, acuzațiile sunt adevărate. De-aia spun că nu e pentru toată lumea. Atenție la ce faceți cu ceea ce spun. Ai fost acuzat într-un mod, hai să spunem așa, corect, îmi vine să zic, sau este reală acuzația acestei persoane față de tine, pentru că tu ești foarte închis. Tu nu vrei să te deschizi, tu nu vrei să comunici, refuzi absolut tot. Da? Orice contact, din inimă îmi vine să zic, îl refuzi. Și această persoană poate ți-a zis, asta cu gura pe tine și ți-a zis. A vrut să te facă, într-un fel sau altul, să te facă să te simți vinovat și să simți și tu greutatea pe care a simțit-o această persoană. Vine să spun să-ți iei o pauză, în loc să stai aici, să te, hai să zicem așa, pur și simplu să te încrucișezi și să zici, tai toate legăturile cu persoana asta, că m-am săturat de câte ori m-a stresat, de câte ori m-a acuzat, de câte ori m-a acuzat de lucruri pe care eu nu pot să fiu de acord cu persoana asta, da? Nu e prima oară. Nu e prima oară. Ia-ți o pauză. 4 de spade. Meditează. Meditează profund. Ce nu accepti din ceea ce îți spune persoana asta? Meditează dedesubturile acestor acuzații. Probabil sunt foarte multe reproșuri. Persoana asta este în defensivă, în momentul de față în defensivă, tu ești în defensivă. Ai 2 persoane în defensivă. 2 persoane în defensivă care fiecare are bătăile lui de cap. Care fiecare are părerea lui. Dar pe tine te văd mult mai în defensivă decât pe această persoană. Persoana asta își apără într-adevăr dreptatea. Dar tu, sau părerea lui, sau, nu știu, participarea ta, el într-un fel sau altul se justifică de ce te acuză, de ceea ce te acuză. Dar tu, ca poziție de protecție și de refuz,
Ești mult mai încrucișat decât această persoană. Tu trebuie să îți revizuiești încrucișarea asta. Ce din ceea ce spune te face să suferi? Ce din ceea ce spune te face să te simți vinovat? Atenție, pentru că aici de-aia tu refuzi. De ca și cum, uite, domne, deci nu mai vrea să te văd în vecii vecilor. Da? Ce te face să te simți vinovat? Nouăle de spade o carte a vinovăției. Ce din ceea ce spune îți atârnă prea mult ca să poți să recunoști că e adevărat sau ca să recunoști, să-i dai cezarului ce al cezarului. Dacă are dreptate omul să te acuze, acum, vă aștept la comentarii. Dacă rolul meu, cum am zis mai devreme, este ăsta, să fac așa, să dau bătețe la fund, asta e, dragi mei. Eu mi-asum, nu este un rol ușor pentru mine. Ce să fac? Dar aici e despre tine. Tu trebuie să te așezi frumos așa și să vezi de câte ori hai să spunem așa, cum să zic eu, că Roata Norocului nu e o carte de fugă. E o carte de schimbare, hai să spunem așa, schimbare adaptabilă, dacă vrei. Doamne, dacă eu nu accept aici acuzațiile ăstuia, nu le accept pentru că eu ce făceam era că dacă era bine, dacă era rău. Eu n-am încercat să schimb, da? Eu am mers așa cu valul, cum s-ar zice. N-am încercat să fac schimbări, dar nici nu vreau să recunosc, da? Că poate ăsta are dreptate. Eu n-am încercat să fac efortul să schimb situația, ci m-am mers cu valul, cum am zis. Dacă era de bine, era de bine. Dacă era de rău, eram și eu de rău. Pentru că acuzațiile pe care ți le aduce persoana asta sunt acuzații grele, atenție, dar reale, că ăsta e judecătorul suprem, ăsta e corect, da? Reale. Ca să te facă să te simți vinovat, ca să te facă să te trezești aici, ca să te facă să te deschizi, ca să te facă să vezi și adevărul ei, nu doar adevărul tău. Dragii mei, da, surpriza este una interesantă. Nu vorbim aici despre surprize plăcute sau neplăcute, acum fiecare le ia cum consideră, dar cum le simte pe pielea lui, dar tu trebuie să te descrucișezi și să accepti părerea acelei persoane. Meditează foarte bine. Nu trebuie să te duci să-i spui, nu trebuie să te duci să ceri iertare sau, nu știu care e povestea. Dar e vorba de a ieși odată din roată, de a ieși din secvența asta în care, ok, dacă unde e bine e de mine, unde e rău, nu știu cum mai era în continuare, am ziceți voi dacă e. Da? Cam asta e. Îmi pare rău. Vă iubesc. Nu mai am altceva pentru voi. Ne vedem data viitoare. Ciao!